lupte în noroi, o să facă doinița. Bravo! Descalță-te, descalță-te. Te descalți înainte, da. Asta, despre asta e vorba. Doinița, distragem atenția. Frumos, așa, îi aranjăm. Îi dai o palmă, să-i fugi. Lupte în Hai, noroi. Doini! Trebuie să spun cu cine lupți? Muși de gât. Da, ar trebui, nu? Lady Boo. Ai auzit de Lady Boo? Da, ești gata? Hai, Doini! Ești pregătită? Ești pregătit? Treci de asta e cheia, da? Treci de asta e cheia. Hai că asta îmi place, luptă în noroi cu doinița. Mănâncă, dai picioare, dai picioare! În picioare cu ea! Bă, Distrage atenția! Nu, umile jos! Așa, Doinița! Scos! Pe lângă ea, pe lângă ea! prinde-o din picior. Prinde-o din picior. Bravo! Și tu tragi spatele aici! Tu tragi, te dolește-o! Așa! O corecție! Ridică-te cu ea! Încă o dată! Ridică bine, mă! Sunt Doinița! Haide, încă o dată! Pe față, pe frunte. Foarte bine, foarte bine! Du-l pe picior, du-te-l pe piciorul ăla! Dă-i mă una, că mai puțin! Du-l, ridică mâna! Du-te după cheie, du-te după cheie! Doi, hai, repede! Doinița, 22. Hai, Doinița! Hai, mă, repede! Hai să iasă. Ridică-te după cheie! Hai, uite timpul. Hai, uite, a ieșit exact. Uite-l, acum s-a terminat. Bravo, Mă, domnule. sirena mea! Măi, Doinița, mă, dar frumoasă ești, mă. Domnule, parcă nimic nu e mai frumos decât o femeie care se luptă în noroi. Hai. Băi, n-ați luat nimic, mă, fraților. Nimic n-ați luat. Hai, pastam! Unde-i pastam? Pasta, tu te duci și rămâi aici, să nu vii cu noi, așa? Hai să mai luăm o cheie! Așa. Dă-i lui. Eu ca și să vedem ce problemă. Lui! Hai să mai luăm o Chiar cheie. pare rău, am vrut. E nimic, e foarte bine. Haideți, mă, că aveți o șansă la treaba asta. Urmează ghicitoarea în turn. Doare în turn? Da. Vai, L-ai luat, Hai, nu? dragi! l-ai luat? Da, Du-te mă, la tot timpul ghicitoarea i-am în mai turn. pe ăștia deștepți, i-am. Bogdan Blădău. Să știi că ți-am făcut un Baftă! compliment. Da, mulțumesc! Papa, furați mai pe ăștia deștepți, Hai, ia. noi mergem la următoare mai departe. Hai. Hai. Cine sunteți voi? Am fost foarte supărată pe mine că n-am putut să o dobor pe Lady Boo. Mi-aș fi dorit. Din păcate ea se antrenează, eu nu. E foarte puternică.